Magistratul Ion Chirtoacă, părinții căruia au fost audiați de Comisia Preveting, nu a trecut evaluarea repetată pentru funcția de membru în Consiliul Superior al Magistraturii. Potrivit Comisiei Preveting, acesta nu întrunește criteriile de integritate financiară și etică. Decizia a fost transmisă candidatului și CSM, instituția responsabilă de organizarea concursului. Canal 5 l-a contactat pe Ion Chirtoacă pentru o reacție, dar magistratul ne-a spus că nu poate sta de vorbă cu noi, fiind la ore, și a promis să revină cu un telefon pe parcursul zilei. În data de 14 martie, părinții judecătorului Ion Chirtoacă au fost audiați de Comisia Preveting, care a avut întrebări legate de un cont bancar ce nu a fost declarat. Membrii comisiei au cerut claritate și în cazul unor transferuri de bani făcute de părinții lui Ion Chirtoacă, dar și cu privire la procurarea unui apartament. Părinții candidatului au fost întrebați în mare parte despre veniturile obținute în Italia, acolo unde muncesc de mulți ani. Totodată, reprezentanții comisiei au spus tatălui lui Chirtoacă că apropiații acestuia au raportat că soția lui lucra sâmbăta și duminica în Italia pentru un venit neoficial de 450 euro pe lună și că el lucra 20 de ore pe săptămână și primea suplimentar un venit neoficial de 600 euro pe lună. Iar eu azi, s-a întâmplat până am făcut contractul de muncă în 2014. Și nu numai eu, sunt mii și sute de oameni care lucrează în forma asta. Nu cu oamenii vor spui în regulă, o să facă, orică îți dai mai mult. Pur și simplu nu permite financiar oamenii. Nu sunt toți bogați, oameni buni. Haide-mă acolo cu mine, haide-mă ne ducem. Nu-i țară, sunt bogați săraci. Dar cei săraci au dreptul la viață. Și la îngrijire specială, la ce ajute unul să-i dea o cană de apă, să-i dea și cum vreau pâine, dacă el o dorm și ori. Și-mi dă și mie. Mănânc și el și mănânc și eu. Ia că închipuiți-vă. Nevoastră, sunteți aici. Suntem vecini cu casele. Și se sună de țară o rudă. Și veniți mai decât la mine. Numai tale acasă ai un bunel și ce te rog și dai o cană de apă lui tata, lui mamă, lui bunelul. Și mă duc unii, mă tale ceva, îmi mulțumesc. Nu dai în cap, dar ne schizi ușa. Dar cine ești ușa? Că ai încredere în mine. E că e asta e sensul vieții. Oameni buni, integrarea. Audierea părinților lui Ion Chirtoacă de Comisia Preveting a stârnit dezbaterea prinsă în societate. Juristul Nicolae Ieșanu a spus că are un sentiment de furie neputincioasă, așa numitul Preveting. Iar directorul Institutului pentru Politici și Reforme Europene, Iulian Groza, a declarat că regretă că nu s-au asigurat condiții corespunzătoare pentru audierea persoanelor, în așa fel încât să fie excluse orice riscuri posibile, care să aducă atingere vieții private și imaginii întregului exercițiu. În replică, reprezentanții comisiei au spus că însuși judecătorul a cerut audierea părinților lui. Amintim că Parlamentul a adoptat la sfârșitul lunii iulie 2023 proiectul de lege privind evaluarea externă a judecătorilor și procurorilor. Filtrul de integritate etică și financiară va fi trecut de circa 140 de judecători și circa 220 de procurori din funcții cheie. Evaluarea externă va ținti inclusiv candidații la eventualele funcții vacante care vor câștiga concursurile până în 2025. În prezent, Comisia desfășoară evaluarea repetată a 5 candidați pentru fotolii în CSM. Scandalul din jurul teatrului Luceafărul continuă. Regizorul de peste Prut, care s-a plâns de cenzură la montarea unei piese despre corupția din Moldova și în care figurează și un pasaj cu privire la renumitul dosar Furtul Miliardului, a venit cu o nouă reacție. Se întâmplă în urma acuzărilor de manipulare făcute de teatrul Luceafărul. David Schwartz afirmă că întreaga echipă a teatrului a pornit o adevărată campanie de defăimare în adresa sa. Într-o postare pe Facebook, Schwartz a publicat 10 replici care spune că ar fi punctuale la afirmațiile directorului artistic Slava Sambriș și pe care le-a numit mincinoase. În postarea sa se spune că deși Sambriș a sugerat că îl cunoaște vag, acest lucru este fals, iar o dovadă ar fi cooperarea cu workshopul de documentare din 2012, organizat de Teatrul Spălătorie pentru spectacolul său de la Chișinău, Sambriș participând și dând feedback ca singur invitat. Deci nu eram tocmai ceva cunoscut superficial sau din auzite, precizează regizorul. O altă precizare făcută de Schwartz se referă la text piesei pentru spectacolul despre corupție care a fost amânat. Sambriș acuză conspirativ că nu i-am prezentat lui primul draft de text în calitatea sa de director artistic. De fapt, i-am trimis draftul la fix o zi după ce l-am trimis către teatrul la tipărire. L-am citit cu actorii și actrițele și l-au citit scenografii. Sambriș poate nu s-a arătat încântat de text, dar a spus că îi place mult convenția pe care am ales-o. Sambriș nu mi-a spus niciodată că actorii nu ar fi de acord cu viziunile mele politice și nu mi-a spus niciodată că ar fi bine să provoc o discuție cu echipa. Nici de cum nu mi-a lăsat de înțeles
crezi că ar fi în pericol vreodată continuarea proiectului. S-a plâns din contra că actorii nu au destulă personalitate și că le este uneori teamă să își exprime punctele de vedere și de asta se bucură că am venit eu să-i provoc. Așa cum se poate lesne constata astăzi, actorii s-au lecuit între timp și teamă. În aceeași postare, regizorul român afirmă că Slava s-a îmbriș minte că problema cu pasajul despre vetting, procesul de evaluare a procurorilor și judecătorilor pe care l-a scos la presiunile lui și ale Vitaliei Grigoriu, ar fi fost teama persoanei intervievate de a fi recunoscută din jocul actriței. Am ajuns împreună la concluzia că acel pasaj este problematic, pornind de la întrebarea pe care mi-a pus-o, care ar fi pasajele care lovesc în pas. Mai mult, cum se vede din mesajul meu către directorii atașat, a fost decizia mea să-l scot de tot, Sambriș propunându-mi inițial să-l rescriu în așa fel încât să nu existe nicio mențiune sau aluzie directă la conducerea țării. În context, David Schwartz se întreabă dacă Slava Sambriș a fost o unealtă a unei oculte. Așa cum se teme, întrebarea cheie rămâne. Cum a reușit această ocultă să inoculeze în mintea lui Sambriș ideea perversă de a-l invita să monteze la Luceafărul? Întrebarea de 100 de puncte. De ce nu mi s-a dat până azi acces la filmarea ultimei repetiții? A conchis regizorul român. Precizările sale vin după ce într-o postare pe Facebook, directorul artistic al teatrului Luceafărul, Slava Sambriș, a scris că Schwartz a venit cu inițiativa sa la Chișinău, dar a precizat că nu cunoștea alte informații decât că este regizor de teatru documentar. Acesta, după ce a ajuns la Chișinău și a ținut un atelier cu actorii, s-a decis să facă un proiect în care să se vorbească despre fenomenul corupției în Republica Moldova. Peste un an a început lucrul la proiect, mai întâi s-a colectat material, s-au realizat interviuri, apoi a venit regizorul care a prezentat un draft de text. Precizez că draftul nu a fost prezentat directorului artistic al teatrului, adică mie, prezența mea a fost ignorată, nu știu, presupun că pur și simplu i-a scăpat acest detaliu. Textul a fost expediat mai întâi scenografilor și apoi s-a făcut o lectură cu actorii. Reacțiile vis-a-vis de textul prezentat au apărut imediat după prima lectură. Scenografa Stella Verepceanu, care ar fi verișoară primară cu președintele Sandu, a avut o discuție în contradictoriu cu regizorul în care și-a exprimat poziția. Mai târziu m-a sunat doamna consilieră Angela Brașoveanu să mă întrebe ce s-a întâmplat. I-am povestit că am invitat un regizor, că se lucrează la un proiect de teatru documentar, că s-a făcut un draft de text la care trebuie să se lucreze. Apoi ne-au spus la revedere și atât, precizează Sambriș. Amintim că regizorul român David Schwartz s-a plâns pe cenzura din Chișinău după ce spectacolul său care relata despre corupția din Republica Moldova ar fi fost amânat pentru că ar fi antipas și împotriva Maiei Sandu. S-a întâmplat după ce o persoană afiliată guvernării l-a sunat pe Veceslav Sambriș, directorul artistic al teatrului Luceafărul, și ar fi sugerat să renunțe la spectacol deoarece discreditează partidul de la putere. Putere, acțiune și solidaritate. De cealaltă parte, reprezentanții teatrului l-au acuzat pe regizor de manipulare și spun că regula era ca spectacolul să nu fie unul politic, afirmând că actorii au avut o altă viziune decât cea a lui Schwartz. La scurt timp, consiliera președinte Maia Sandu în domeniul culturii și relațiilor interetnice Angela Brașoveanu a confirmat că ea este cea care l-a sunat pe Slava Sambriș, dar a explicat că face parte din atribuțiile sale de serviciu să se informeze despre evenimentele din domeniul culturii. Administrația teatrului a negat acuzațiile regizorului român, menționând că spectacolul doar a fost transferat pentru următoarea stagiune, calificând acuzațiile ca fiind manipulatorii. Într-un comentariu pentru Canal 5, reprezentanții partidului de la putere ne-au spus că este libertatea și decizia unui teatru, a unei echipe de actori, ce spectacole pun în scenă. Ministrul Culturii, Sergiu Prodan, a spus că instituția pe care o conduce nu se amestecă în politica editorială a teatrelor. El a spus același lucru și în numele întregului guvern, a Parlamentului și a președinției. Sunt legile. Fostul lider al platformei DA, Andrei Năstase, solicită Ministerului Culturii să inițieze o anchetă internă în urma scandalului legat de Teatrul Luceafărul. Mai mult, Năstase vrea ca președintele Maia Sandu să o demită pe Angela Brașoveanu din funcția de consilier prezidențial în domeniul culturii și al relațiilor interetnice. Totodată, politicianul afirmă că Stella Verepceanu, scenografa la Teatrul Luceafărul, despre care regizorul David Schwartz spunea că ar fi fost prima persoană care a refuzat să facă costume pentru acest spectacol, este verișoara Maiei Sandu. Cer repunerea necenzurată a spectacolului pe scena Teatrului Luceafărul. Vrem să cunoaștem gradul de imixtiune al fiecărui personaj din acest act de cenzură. Trebuie să cunoaștem care e gradul de imixtiune a președintelui în acest caz. Doamna președinte Maia Sandu,
Demiteți-vă, consilieră, și opriți aceste abuzuri cu care demotivați oamenii să mai creadă în integrarea europeană pe care o promovați doar în vorbe, nu și în fapte. Aveți o discuție în familie cu verișoara Stella Verepceanu și explicați-i că nu e bine ce face, că acest conflict de interese ar putea să o ducă în fața unui procuror. Ministerul Culturii trebuie să inițieze de urgență o anchetă la Teatrul Luceafărul, o anchetă în care să fie ascultate toate părțile, inclusiv regizorul român. Năstase a criticat modul în care președintele Maia Sandu tratează această situație, dar și tăcerea din jurul acestui scandal. De ce până în acest moment, doamna președinte nu a luat atitudine publică? Cum ar fi procedat oricare alt președinte al unui stat european? Un consilier al președintelui Maia Sandu se implică abuziv în activitatea unei instituții teatrale. Cere informații despre o piesă la care se lucrează și spune că asta e normal, că trebuie să o informeze pe președinte despre tot ce se petrece. Serios? Voi nu mai aveți probleme de rezolvat în țară? Ați rezolvat problemele sărăciei, migrației, corupției? Unde ați văzut ca un șef de stat să se implice în faza de lucru a unui scenariu, a unei piese de teatru? E absolut ridicol, dar e și abuziv, iar declarația din mass media a consilierei nu face decât să confirme actul de cenzură și mai mult, că președinta ar fi fost la curent cu ceea ce se întâmplă. Dezvăluirile de la Teatrul Luceafărul ne arată de fapt criza prin care trece Moldova de azi. Este din ce în ce mai limpede că spectacolul a fost interzis de la nivelul președinției din motive politice, pentru că suntem în an electoral. O piesă montată de un regizor român este blocată. Actul artistic este oprit pentru că se vorbește despre corupția protejată de actuala guvernare. Acesta este motivul real. Motivul pentru care a fost blocată, interzisă această piesă este unul singur. Nu trebuie să vorbești despre corupția din Moldova la timpul prezent și acum. Pentru că liderul țării, conducerea, nu dorește acest lucru. Am solicitat un comentariu de la președinție la cele menționate de Năstase, dar deocamdată nu am primit un răspuns. Consiliera prezidențială în domeniul culturii și relațiile interetnice, Angela Brașoveanu, și scenografa la Teatrul Luceafărul, Stella Verepceanu, nu ne-au răspuns la telefon pentru o reacție și nici nu au comentat declarațiile lui Năstase. Republica Moldova a înregistrat în anul 2022 un număr record de accidente rutiere soldate cu decese. Precizările au fost făcute de avocatul poporului Ceslav Panico în raportul Dreptul la viață, sănătate, siguranță și securitatea în traficul rutier. Potrivit lui Panico, în perioada vizată, țara noastră a înregistrat aproape cea mai înaltă mortalitate în urma accidentelor rutiere din Europa. 83 de decese la 1 milion de oameni. Printre țările membre UE, mai multe decese în rezultatul accidentelor rutiere s-au înregistrat doar în România. Unul din motivele invocate de Ceslav Panico este calitatea proastă a drumurilor din țara noastră, care este sub nivelul celor din statele europene. Ombudsmanul mai subliniază că în 2024 țara noastră ocupă ultimul loc printre țările europene, în ceea ce privește calitatea drumurilor, acumulând un punctaj de doar 2,6. La polul opus, cel mai bun rezultat l-a obținut Olanda, 6,4 puncte. Avocatul poporului a indicat în aceste condiții asupra lipsei unei strategii actualizate pentru siguranța rutieră, întrucât cea elaborată pentru anii 2011-2020 este depășită. Totodată, ombudsmanul a atras atenția asupra numărului tot mai mare de șoferi care urcă la volan sub influența alcoolului. Astfel, în anul 2020 au fost depistați 1411 conducători auto cu un grad minim de ebrietate, posibil de răspundere contravențională. În anul 2021, la fel, peste 1400, pe când un an mai târziu, în 2022, numărul șoferilor care au urcat beți la volan a crescut considerabil, până la aproape 1800.
Avocatul poporului a mai tras atenția la sectoarele periculoase ale infrastructurii rutiere. Dacă în 2015 aproape 40% dintre drumurile publice erau evaluate ca fiind excelente și bune, către anul 2020 au rămas doar 30%. Totodată a crescut ponderea traseelor rele și foarte rele, de la 25,5% până la aproape 47% din totalul drumurilor. Circa 70% din numărul total de accidente rutiere au loc pe infrastructura rutieră din localități. Peste 50% din aceste accidente au avut loc în interiorul zonelor urbane, care au provocat decesul a 30 persoane, iar peste 20% din totalul accidentelor rutiere care au avut loc în sate au provocat decesul a 56 de persoane. Am solicitat de la poliție mai multe date statistice cu privire la accidentele rutiere produse în anul 2022 și un comentariu pe marginea raportului prezentat de avocatul poporului, însă până la momentul difuzării materialului nu am primit niciun răspuns. De asemenea, am vrut să obținem un comentariu și de la Serviciul de Presă a Ministerului Infrastructurii și Dezvoltării Regionale, de unde am ținut să aflăm care este starea drumurilor în țară în anul 2024, câți kilometri de drum vor intra în reparații și de ce sumă de bani va fi nevoie pentru asta, dar nimeni nu ne-a răspuns la telefon și mesaje. La apeluri nu ne-a răspuns nici ministrul Andrei Spânu. Precizăm că la 18 iunie prim-ministrul Republicii Moldova, Dorin Recean, a examinat un raport privind securitatea la trafic și conceptul Programului Național de Siguranță Rutieră. Premierul a menționat atunci că Moldova a făcut progrese în ultimii ani în ceea ce privește siguranța traficului rutier. Recean a mai spus că este necesar să fie elaborat un document care să definească și să planifice politica de siguranță rutieră a statului. Cetățeana Republicii Moldova, Valentina Stoianova, de mai bine de 5 ani, este deținută împreună cu cei 3 copii ai săi în Siria, într-un lagăr de prizonieri de război. Fiind originară din Găgăuzia, ea a ajuns în Siria în 2018, iar în timpul războiului a încercat să părăsească țara. Tabăra în care este deținută Valentina se află pe teritoriul controlat de curzi. Femeia s-a adresat în repetate rânduri autorităților moldovenești cu rugăminte de a fi ajutat să se întoarcă în patrie. În luna aprilie anul trecut, ea i-a transmis o scrisoare președintelui Republicii Moldova, Maia Sandu, care însă a rămas fără răspuns. Recent, femeia a mai făcut o încercare. Pentru prima dată m-am adresat în anul 2020. Mai întâi mama mea a contactat Ministerul Afacerilor Externe. Se pare că au reacționat, ne-au spus că ne vor ajuta. Până la urmă totul s-a stopat. Au fost alegeri, s-a schimbat puterea și nu s-a mai auzit nimic. După aceasta am fost vizitată de o jurnalistă care a venit să-mi ia interviu aici, în lagăr. Poate ați auzit de ea? Evdokia Moskvina. Parcă se încerca ceva, dar din nou nu s-a reușit nimic. Din nou liniște. O ignorare totală. Am mai trimis e-mail-uri și președintelui și la Ministerul de Externe. Solicitați de Canal 5, reprezentanții Ministerului de Externe ne-au spus că vor reveni ulterior cu detalii pe acest caz. Serviciul de presă al administrației prezidențiale nu ne-au răspuns la solicitări, iar consilierul șeful statului, Adrian Balutel, a promis că va reveni mai târziu. Între timp, Valentina Stoianova s-a adresat presei pentru ajutor. Femeia spune că ea și copiii ei trăiesc în condiții groaznice. Cu fiecare an situația devine tot mai complicată. Acum nu avem curent electric deja de 6 luni. Pe o asemenea căldură de 45 de grade stăm în corturi. Copilul meu este bolnav. Are febră până la 39 de grade. Aici nu este medicină normală. Singurele medicamente cu care ne tratează sunt paracetamolul și antibioticele. Nu există nicio perspectivă pentru că aici nu există învățământ. Ei spun că în lagăr sunt criminali deosebit de periculoși. Ce fel de criminali dacă aici sunt doar femei și copii care au încercat să părăsească teritoriul în timpul războiului? Valentina spune că a apelat și la autoritățile ruse pentru ajutor, întrucât unul dintre copiii săi s-a născut la Moscova. Însă și în acest caz situația rămâne neclară. Totuși femeia nu-și pierde speranța.
Aș dori să cer ajutor ca ei să-și amintească de cetățenilor din Moldova, care se află departe, în condiții atât de grele. Ne-am pomenit într-o situație atât de absurdă, am încercat să părăsim teritoriul pe care se desfășoară operațiuni militare, dar am fost tratați în așa mod. În general, așa a fost soarta. Dacă ar fi posibil, am vrea să ieșim și să ne întoarcem înapoi în patria noastră. Aici e pur și simplu o adevărată catastrofă umanitară. Copiii mor de căldură, de insolație. Sunt o mulțime de oameni care suferă, bolnavi, bătrâni, fac un apel nu numai la Moldova, ci și la alte țări care au cetățeni aici. Sperăm cu adevărat ca toată lumea să iasă cât mai curând posibil de aici, din această închisoare teribilă. Valentina Stoianova ne-a povestit că ea și fiul ei au fost impuși să se mute în Siria de către primul ei soț, cu care locuiau în Rusia. Când au ajuns acolo, însă bărbatul i-a abandonat. Femeia s-a recăsătorit cu cel de-a doilea soț, un cetățean ucrainean, împreună cu care au încercat să părăsească Siria. Acesta a fost închis, iar ultima dată i-a auzit despre el în 2021. Precizăm că Republica Moldova are o experiență pozitivă de repatriere a cetățenilor săi din Siria. În 2019, Natalia Zabun și cei doi copii ai săi s-au întors acasă. Atunci, mama Nataliei, Ana Zabun, a apelat după ajutor la președintele Republicii Moldova, care la acea vreme era Igor Dodon.